Prin pădure după ciuperci, în special după hribi. Am găsit, cine caută găsește. Vizionare plăcută! Nimic nu se compară cu liniștea pe care ți-o oferă o plimbare prin pădure. Dacă mai găsești și hribi, rămâi fără cuvinte. Am găsit destui, deși n-am fost numai noi prin pădure. Sunt pentru toată lumea. Deci, după cum se poate vedea în imagine, s-a meritat. Numai bine!